Cătălina s-a iluminat și poate ne spune și nouă cum. Ce a făcut prima oară când și-a dat seama că partenerul ei este un evitant, care a zis, ok, băi băiete, eu m-am prins. Stai să vezi ce am făcut prima dată când mi-am dat seama că eu sunt anxioasă. Am ajuns și la el, dar întâi mi-am dat seama că eu sunt problema. Pentru că dacă aș lăsa omul un pic în pace, în gândurile lui, poate n-ar mai fugi nicăieri, dar dacă eu tot bag bățul prin gard, în sensul în care păi nu mă iubești, nu semn nimic pentru tine, cum îți permiți să te comporți așa? La câte fac pentru tine, asta e răsplata. Cam astea erau remarcile. Însă mi-am dat seama că oricum nu ajută și nu funcționează nimic din ce fac și am încetat să-l mai presez și l-am lăsat să vină natural și a venit. În sensul în care eu, când nu mai puneam presiune pe el, pur și simplu simțea nevoia să se deschidă și venea și echilibra ceea ce eu ofeream. Până la următoarea plecare. Păi nu, că n-am mai fost. Adică acum suntem suflete pereche.